Iubește, dar nu-ți acceptă copilul din altă relație. Azi, în cabinet, o femeie m-a întrebat cu ochii în lacrimi: ce să fac? Sunt de 8 ani într-o relație, dar nu acceptă copilul din altă relație. Te-a cerut de nevastă? Nu. Și nici nu vorbește despre asta. Și te deranjează? Am întrebat-o. Da, foarte mult. Femeia asta nu mă întreba de el, mă întreba de fapt de ea. Oare eu cu ce am greșit? Oare eu nu sunt suficientă? Oare eu nu merit să fiu o soție bună? Dacă și tu ai fost acolo într-o iubire în care ești primită doar pe jumătate, oprește-te un pic, întreabă-te care este frica ta cea mai mare și ce model de iubire îi arăți tu copilului pe care îl ai. Iubirea nu exclude, iubirea nu cere să renunți la cine ești sau la copilul tău. Dacă povestea ei îți seamănă, scrie. Hai să vedem și tu treci prin așa ceva. Îți mulțumesc!